Continuă curățenia de primăvară în drobeta Turnul Severin. Astăzi au demarat lucrări de întreținere în cimitirul ortodox Sfântul Gheorghe. Primarul Marius Creciu a inspectat la fața locului cum decurge curățenia de primăvară. Ați început din colț, am început din colț de acolo, deja cu... E și aici la coțit, au început în cimitirul ieri. Da, intrăm și pe aleile. Intrăm pe da? Tot. Așa luăm cimitirul de la un colț până la celălalt. Terminăm până... Până la sărbători? Da. Da. Până la sărbători, asta e programat. Bravo. Primăria primește sprijin în aceste zile și de la deținuții penitenciarului drobeta Turnul Severin, motiv pentru care dirul va extinde lucrările și în alte zone din oraș. Am început și în alte zone. Lucrăm cu deținuți de la penitenciarul drobeta Turnul Severin. Am lucrat și în alți ani, sunt disciplinați, sunt muncitori și chiar avansăm cu dumnealor. Nu o să lucrăm numai în cimitir, vreau să intru și în cimitirul evreiesc, unde nu s-a intrat de mult, și în cimitirul de la pădure, în toate zonele în care este nevoie de curățenie și unde nu sunt posibilități ca cei care au în administrare, vorbesc de exemplu de cimitirul evreiesc, să facă. În cimitirul ortodox s-a dublat paza în ultimul an din cauza reclamațiilor de furt venite de la cetățeni, însă problema nu a fost rezolvată definitiv. Primăria se angajează însă să țină sub control aceste practici. Vara trecută am dublat paza, am închis o parte din porțile de acces pentru că se intra așa un dute vino și oamenii s-au plâns de diferite furturi, de la inele până la vaze, la tot ce se putea lua de pe morminte. Mai sunt în continuare reclamații, dar ele au scăzut mult. Încercăm să fim totuși o zonă foarte, foarte mare. Încercăm să o protejăm, încercăm să asigurăm paza și ordinea aici, dar lucruri de genul acesta mai apar. Noi sperăm că ele vor fi din ce mai puțin. Curățenia de primăvară a demarat de câteva săptămâni în drobeta Turnul Severin. Spațiile verzi și pomii sunt toaletați, mizeria de la pe spațiul public este îndepărtată, astfel încât orașul să devină mai curat și mai verde.